Cu doar câteva zile rămase până la primul tur al alegerilor prezidențiale, întreaga scenă politică intervine în scandalul Simion Rusia. Printre cei care cer măsuri urgente în acest caz se numără și Elena Lasconi. Candidata USR solicită parchetului de pe lângă Înalta Curte de Casație și Justiție să se autosesizeze și să ofere lămuriri dacă Simion i-a avut drept complici și pe alții lideri politici. Prin lipsa unor măsuri luate de toți acești lideri, cu toții au devenit complici, participanți penali la acțiunile unui posibil trădător de țară, a portavocii lui Putin în România, pe care îl doreau în turul al doilea al alegerilor prezidențiale. Toți voiau să utilizeze informațiile pe care le dețineau împotriva lui prin prisma funcțiilor ocupate. Candidata USR la alegerile prezidențiale le cere instanțelor de judecată să ia măsuri urgente în scandalul Simion Rusia. Elena Lasconi vrea ca procurorii să spună cu subiect și predicat ce joc politic ascunde Simion, dar și cine sunt liderii care îl ajută. Cer astăzi, nu mâine, nu poimâine, cer astăzi parchetului de pe lângă Înalta Curte de Casație și Justiție să se autosesizeze. Procurorii au obligația să ne lămurească pe toți dacă domnii Ciolacu, Ciucă, Iohannis, Joană au avut și au informații care arată cât de periculos este Simion și l-au ascuns. Le-au ascuns pentru un joc politic. Nu putem să vedem toți această mizerie și să stăm cu mâinile în sân. E important să clarificăm dacă domnul Iohannis se face vinovat de înaltă trădare, dacă domnul Ciolacu, Ciucă și Joană se fac vinovați de trădare sau domnul Simion. Elena Lasconi pune situația actuală și pe umerii celor de la serviciile secrete. Ea susține că cei de la SIE erau responsabili să afle și să dezvăluie dacă George Simion este sau nu spion rus. În România, serviciile secrete au devenit stat în stat și lipsa controlului civil o simțim fiecare dintre noi astăzi. Păi oare nu era de datoria SIE să ne clarifice dacă domnul George Simion s-a întâlnit pe teritoriul unui alt stat cu agenți ai serviciului secret rusesc?